Bună dimineața! Transmitem, așa cum probabil vedeți deja de la GPEC Summit. Avem foarte mulți oameni care se bucură atât de eveniment cât și de profesioniștii pe care îi întâlnesc aici în domeniu și din zona de e-commerce. L-am alături de mine pe Andrei Cânda, Managing Partner iSense Solutions. Bună! Bună, bună! Mă bucur că ne ești alături. Și eu mă bucur și mulțumesc pentru invitație. E o plăcere și până acum a fost foarte frumos. Să vedem cum o să fie și în continuare, cu siguranță o să fie la fel, dar sunt foarte curios. Sper să ne ridicăm la nivelul așteptărilor. Cu siguranță. Andrei, hai să vorbim puțin despre studiile pe care voi le faceți și sunt tare curioasă să ne spui cum arată în acest moment cumpărătorul online român. Din cercetările noastre am observat că cumpărătorul online român nu e foarte diferit de utilizatorul de internet în general. Adică are cam același profil. Sunt un pic mai educați decât media populației, cu venituri ușor mai mari, dar nu cu mult mai mari, și puțin mai tineri. În rest, nu sunt diferențe. E foarte asemănător cu utilizatorul de internet. În schimb, ce am observat interesant la cumpărătorul de mobile, există foarte multe diferențe față de cumpărătorul online și de cumpărătorul offline. Prin ce diferă ei? În primul rând, jumătate dintre cumpărătorii de pe telefonul mobil sunt din generația millennials, aproape jumătate, deci sunt mai tineri. Iar ceilalți, cealaltă jumătate, au aproape toți au până în 45 de ani. Asta ar fi un aspect legat de vârstă. Al doilea, există o tendință mai mare în rândul bărbaților să facă cumpărături de pe telefonul mobil. Populația e cumva împărțită jumătate, 50% femei, 50% bărbați, dar dacă ne uităm la oamenii care cumpără de pe telefonul mobil, sunt mai mulți bărbați, sunt aproape 60% bărbați și 40% femei. Ce am observat pe lângă profilul acesta demografic e că ei sunt foarte atașați de telefonul lor mobil și îl folosesc și pentru alte lucruri, nu doar pentru cumpărători, mai mult decât celelalte persoane. Stau, îl folosesc, mai mulți dintre ei îl folosesc zilnic să intre pe rețele de socializare, să asculte muzică, să facă poze. Deci ei fac toate activitățile mai mult și mai des. Cu ajutorul smartphone-ului sunt mult mai conectați la el. Și încă un lucru care nu are legătură de data asta cu smartphone-ul, dar îi caracterizează pe ei, e că sunt mult mai activ din punct de vedere social. Ies mai des în oraș, merg în restaurante, în pub-uri, baruri, cafenele, cluburi sau chiar se plimbă prin parc. Deci sunt mult mai activi așa decât ceilalți oameni. Ce ne poți spune despre modul în care, știu eu, este folosit telefonul mobil, câteva insight-uri poate, care să îi ajute pe cei care au un magazin online să știe să-și targeteze mai bine și audiența și modul în care vând? De un magazin online, da? Nu da, de da, că am vorbit da, mult da, de da, smartphone de și aveam acum. Da. Deci de modul în care telefoanele mobile sunt utilizate în așa fel încât să ne ajute asta sau știu eu să ținem cont de aspectele astea, de insight-urile astea atunci când avem un magazin online, ca magazin online. Da. În primul rând, trebuie să ținem cont ca magazin online de nevoile oamenilor și dacă împărțim oamenii în două categorii, dar sunt cei care cumpără în continuare din magazinele fizice și cei care pentru anumite categorii de produse au făcut pasul și cumpără mai mult din online. De ce aleg cei care cumpere din online? E în special pentru confort. Da, li se pare mult mai simplu și mai ușor să facă o achiziție online. Și noi, retailerii online, ar trebui să răspundă acestei nevoi, să-i ajutăm și mai mult să fie confortabili atunci când fac o cumpărătură. Și cum putem face asta? Să le oferim o experiență foarte bună pe site-ul nostru. Pe de o parte. Pe de altă parte, cei care cumpără din magazinele fizice, i-am întrebat de ce.
de ce aleg să cumpere în continuare din magazine fizice și au spus datorită, pentru anumite produse își doresc să le vadă, să pună mâna pe ele, să se asigure că ele sunt produsele pe care și le doresc și să vorbească cu consultanții de vânzare, să primească mai multe informații de la ele. Noi am putea, sau magazinele online ar putea să convingă și aceste categorii mai ușor să facă pasul spre online dacă ar răspunde acestor nevoi. Și aici un exemplu ar fi să creeze conținut video cu prezentările produselor. Dacă vorbim despre produse electronice, electrocasnice, putea să facă niște tutoriale în care consultanții lor de vânzare să vorbească despre caracteristicile produsului. Oricum e un trend așa general cu video în România și s-ar potrivi foarte bine pe... E un trend global, aș spune. Global, da, vorbeam despre România. Da, acum, e un trend global, e un trend și aici și s-ar potrivi foarte bine. Și mai sunt și alte metode, cu siguranță ei știu mai bine, dar important e să răspundem acestor nevoi ca să-i convingem și mai mult să vină în online. Cum putem face să ne aleagă pe noi, da? În comparație cu, în defavoarea celorlalte magazine online, că sunt deja multe magazine online. Și aici vine, i-am întrebat pe oameni care sunt principalele caracteristici în funcție de care își aleg magazinul online de la care cumpără. În top sunt legate de preț. Da, prețul, promoțiile și asta pentru că așa am și obișnuit. Da, la noi Black Friday ține câteva luni, avem tot anul promoții și obișnuindu-se așa, își doresc din ce în ce mai multe promoții și sunt foarte atenți la preț. Dar nu e doar asta. În top se mai află și încrederea pe care oferă magazinul. Deci e important nu doar să ne concentrăm pe prețuri, ci să asigurăm să avem o notorietate bună, să avem o imagine bună în rândul clienților și potențialilor clienți. Odată asta o facem prin comunicare și marketing, dar și să le nu doar să comunicăm, ci chiar să le asigurăm o experiență plăcută pe site-ul nostru și și înainte de a cumpăra și în timpul cumpărării și post-cumpărare. Da? Să le cerem feedback, să le trimitem mesaje personalizate, să le dăm bună ziua, să le mulțumim că au cumpărat de la noi. Cam astea ar fi criteriile. Deci la nivel de beneficii se uită foarte mult la preț și la discounturi și promoții, da, iar da. La nivel de user experience... Și interacțiunea cu magazinul online vor foarte mult feedback, vor foarte multă atenție. Da, vor foarte multă atenție. Și ar mai fi tot în top e și diversitatea produselor. Și aici avem exemplu EMA care are din ce în ce mai multe produse, marketplace-ul cu mai mulți furnizori și de asta și EMA a devenit ca un Google pentru magazinele online. Că acolo poți să te informezi foarte mult despre orice și să găsești multe categorii de produse. Și caracteristici acestea sunt valabile pentru toate categoriile de public sau în special pentru millennials, să-i spune? Nu, pentru toate categoriile. Pentru toate, pentru toate categoriile de public, doar că trebuie să ținem cont că millennials în prezent reprezintă o parte importantă dintre cumpărătorii de online, în special cei de mobile. Ce alte lucruri mai diferențiază pe tineri? Hai să vorbim de tineri, de categoria asta, de vârstă, știu eu, poate 18-20 și... 5, să spunem, ce îi diferențiază ca, știu, consumatori, cumpărători? Sunt multe diferențe și cele rândul... care să îi ajute pe cei care au magazine online. Bun. Noi am studiat așa pe intervale de vârstă 18-25, cum ai spus tu, și 26-35. Aceste două generații, să le zic, sunt un pic mai diferite față de celelalte. Iar dacă vorbim de cei mici, ei sunt și mai diferiți. Am studiat și pe ei și o să spun un pic și despre ei. Cu cât suntem mai tineri, cu atât noi ne-am născut înconjurați de tehnologie. Da? Mai ales cei micuți cu vârste între 5 și 16 ani. Ei s-au născut deja cu tableta în mână, cu smartphone-ul în mână și asta le-a influențat foarte mult viața.
Dacă ne uităm un pic mai la cei un pic mai mari, da, peste 18, între 18 și 35 de ani, ei sunt mult mai conectați la telefonul mobil pe tot parcursul zilei în comparație cu celelalte categorii de persoane. Asta dacă facem o comparație cu toate device-urile pe care le avem noi și care ne influențează, da, TV, radio, internetul de pe smartphone, de pe laptop, de pe tabletă. Smartphone-ul îl avem tot timpul cu noi și stăm cele mai multe ore, petrecem cele mai multe ore pe el într-o zi. Iar tinerii fac asta și mai mult. Asta în rândul tuturor, că am vorbit acum despre tineri, dar în rândul tuturor categoriilor de vârstă, dar mai mult în rândul tinerilor. Deci asta ar fi una. Un alt aspect, românii în general, dar în special cei tineri, cunosc deja concepte de smart home, internet of things, dar chiar dacă e ceva foarte nou și încă aș putea zice că nu prea există. Deci există o percepție la nivel general. Există, da, cam 6 din 10 au auzit de conceptele astea și sunt interesați să cumpere astfel de produse, plecând de la smart home și internet of things până la brățări fitness, ceasuri inteligente. Există un interes în rândul românilor chiar mai mare decât în comparație cu alte popoare. Am făcut o cercetare în mai multe țări și am văzut că românii sunt mai dornici decât americanii pentru astfel de device-uri. Chiar dacă acolo majoritatea apar acolo și ei le au de mai mult timp, dorința e mai mare în rândul românilor. Ce ar putea să facă retailerii cu informația asta? Dacă ar avea în rândul produselor pe care le vând și astfel de device-uri inteligente, ar putea să genereze un trafic mai mare pe magazinele lor. Cu siguranță, categoria asta de produse nu o să aducă un vânzări foarte mari, cel puțin în perioada următoare, dar aduc un trafic mai mare și vânzări pentru celelalte categorii de produse. Spuneai că trebuie să ne uităm cu atenție și la copii, ca să știm peste 2-3 ani cum să, nu neapărat copii, dar să zicem adolescenți, da? 12, 13, 14 ani, ca să știm să ne pregătim peste 4 ani. Da, da, da. Ce ei, caracteristici cheie ai observat la ei? În primul rând, cum am spus, ei sunt foarte conectați la toate device-urile. Am observat că de mici, încă de la vârste foarte fragede, de la câțiva ani, deja folosesc device-urile părinților, chiar dacă nu le au pe ale lor. Tableta părinților, smartphone-ul părinților și cum cresc și laptopul părinților și apoi și alte device-uri cumva inteligente. Cumva și cumpără. Asta e foarte interesant. Ei nu cumpără direct deocamdată, dar 7 din 10 părinți sunt influențați când merg la cumpărături de copiilor. Deci e un procent foarte mare, foarte mare. Ei au un rol important în procesul de achiziție și e bine să îi luăm și pe ei în considerare atunci când comunicăm, pentru că deja influențează cumpărarea, dar ei vor fi viitorii noștri clienți. Exact. Și aici mai am o informație interesantă. De mici folosesc device-urile părinților lor, dar și le primesc pe ale lor cadou de la părinți la vârste foarte fragede și avem niște medii făcute. La 8 ani în medie ei primesc tabletă, la 9 ani primesc laptop, la 10 ani primesc telefon mobil și la 11 ani alte device-uri, cum ar fi brățară, ceas inteligent sau chiar dron. Da, despre millennials și comportamentul de cumpărare și despre consumatorii tineri, cred că am putea să vorbim până mâine și n-am epuizat subiectul. Da, îți mulțumesc tare mult, Andrei, pentru timpul tău și să ne mai vedem, să mai povestim. Poate chiar facem un interviu în profunzime despre informațiile și studiile pe care le avem despre millennials și nu numai. Cu foarte mare plăcere și eu îți mulțumesc și da, avem foarte multe informații, noi suntem foarte pasionați de zona asta de tehnologie și iar munca noastră fiind în cercetare de piață, ne place să studiem foarte mult cum tehnologia influențează viața noastră, a tuturor românilor și a altor popoare. Deci avem multe, multe informații. Mulțumesc tare mult, te invit să ne fii alături mai departe la eveniment. Mulțumesc frumos!